Jetzt da wieder mal deine kleine Zigarette. Danke. Das ist kein großer. In Wien fand die Beisetzung der berühmten Sopranistin Maria Cebotari statt. La 9 iunie 1949, la Viena, departe de locul unde s-a născut, moare artista Maria Cebotari. Eine ihrer berühmtesten Rollen war die Butterfly, die sie ungezählte Male auf der Bühne und in dieser Filmgestaltung der Puccini-Oper verkörpert hat. ...10 februarie 1910, Basarabia. La Chișinău, în familia lui Ion și a Elenei Cibotaru, vede lumina zilei Maria, al 5-lea copil din cei 12. Familia Cibotaru ducea un trai modest. Nu departe de casa noastră se afla Biserica Înălțării Domnului. Acolo cânta frumos un cor bisericesc. Acolo am început să cânt și eu. Îmi plăcea ecoul din biserică și aburul care meșea din gură atunci când aveam o notă mai lungă. Mai târziu am început să cânt și în catedrala din Chișinău. Protoiereul Mihail Berezovski, dirijorul corului, a întrezărit în acea copilă un har divin și a îndemnat-o să aleagă calea sufletului. La seratele și concertele din Chișinăul acelor timpuri, vocea Mariei era tot mai des solicitată. Chiar îi se plătea pentru asta. Un ban cât de cât era binevenit în sărăcăcioasa gospodărie a lui Ion Cibotaru. Mai toate amintirile mele din copilărie se leagă de cântecele noastre. La noi, în Basarabia, se cântă tot timpul și la toate ocaziile. Tatăl meu era un simplu muncitor, dar îi plăcea mandolina. Adesea, cântam împreună cu Pașa, sora mea. Eram invitate chiar și la mormântări. Însoțeam cortegiul la cimitir și iarna, prin ger. În schimb, câștigam 500-600 lei. La catedrală și în corul școlii de fete Florica Niță aveam obligații permanente. Eram coristă acolo. La numai 14 ani, Maria câștigă cu brio concursul anunțat de Conservatorul Unire din Chișinău și devine studentă. Deși de regulă nu evidențiem pe niciun elev,
De data aceasta vom releva un fenomen cu totul excepțional, și anume vocea Mariei Cibotaru, solistă într-una din piesele corale. Astfel de voci se întâlnesc extrem de rar și merită cea mai mare atenție. Anul 1927 schimbă întru totul destinul Mariei Cibotaru. La Chișinău apare în turneu o trupă teatrală, așa zisul grup praghez, imigranți de la Teatrul Hudojestvenei din Moscova, în frunte cu Alexandr Vârubov, regizor și actor. Maria Cibotaru este invitată să cânte din culise în piesa Cadavrul viu de Tolstoi. A produs o impresie bună asupra trupei, dar mai ales asupra lui Vârubov. La insistența acestuia, Maria Cibotaru este angajată în trupa ambulantă. După mai multe ezitări din partea Mariei și a părinților, ea se căsătorește cu acest Alexandr Vârubov, mai în vârstă cu 30 de ani. Într-un fel, Vârubov o scoate în lume, chiar îi modifică numele, din Cibotaru în unul mai sonor, Cebotari. Nu mult după aceea am ajuns la Paris. Trupa teatrală nu prea a avut succes. S-a reîntors la Moscova. Eu cu Sasha Vârubov am decis să rămânem la Paris. Cântam prin cafenele pentru existență, dar aș fi vrut și o altă muzică, pe alte scene. Alexandr Vârubov începe să bea. Cartofor pătimaș, amator de gesturi largi, adesea irosea ultimii bani agonisiți cu greu de tânăra sa soție. Într-un sfârșit, Alexandr Vârubov este invitat la studioul Universum Film din Germania pentru filmări. Am plecat împreună cu Sasha la Berlin. Acolo, în cercul emigranților ruși, i-am cunoscut pe Fyodor Shaliapin, Ana Pavlov, Olga Chehov, Gheorghi Baclanov. În primăvara anului 1930 am fost recomandată prin ei profesorului Oscar Daniel de la Școala Superioară de Muzică din Berlin. Am cântat Vecernic zvon în rusă, apoi o arie din Tosca și alta din Boema în italiană. Profesorul m-a acceptat în clasa sa. După o serată cu participarea mai multor oameni de artă, unde am cântat și eu câteva arii, mi-a venit o telegramă de la Dresden, prin care eram invitată la Fritz Busch, director muzical. Fusesem recomandată de către Max von Schilling. Audierea s-a încheiat cu semnarea unui contract cu Opera de Stat din Dresden. Dar până la ieșirea mea pe scenă au mai trecut încă 9 luni de maturizare. Exerciții de canto fără sfârșit, limbile germană, italiană. În seara zilei de 15 aprilie 1931, debutul Mariei Cibotaru în rolul Mimi din Boema lui Giacomo Puccini se transformă într-un adevărat triumf. Din acel moment începe extraordinara și fructuoasa cale artistică a Mariei Cibotaru, cântăreață de operă și actriță de film. Bucuria succeselor de pe scenă alternau greu cu atmosfera din familie. Vârubov degrada în petreceri fără de sfârșit. Îi mai apare și patima mașinilor de lux, cumpărate desigur pe banii Mariei, pe care le zdrobea destul de des.
În acea tulbure Europa, Maria Ciobotari, cuprinsă de dorul de casă, găsea posibilitate să vină la baștină o dată de 2 ori pe an. Un vifor negru se abătuse asupra familiei Cibotaru din Chișinău. Surorile și frații mureau unul după altul. În ianuarie 1935 moare subit și tatăl Mariei. O împrejurare tristă, un frate grav bolnav m-a hotărât să mă întorc în țară cât mai repede cu putință. Dar până să ajung la Chișinău, fratele bolnav a murit. Nu l-am mai putut vedea. Din cei 12 copii ai familiei Cibotaru, au rămas numai Maria și Parascovia. Biograful Mariei, Antonio Mingotti, scria: vocea ei n-a fost nimic altceva decât expresia tragismului existenței acestei ființe, ceea ce producea asupra noastră o impresie atât de puternică. Acest dramatism persistă și în versurile, muzica și piesele pe care încerca să le scrie Maria în acele timpuri. În 1937, la filmul Inimi tari, Maria Ciobotari îl are ca partener pe Gustav Disl, actor și pictor. Platoul de filmare îi apropie pe acești 2 artiști și simpatia reciprocă trece în dragoste. Maria Ciobotari divorțează de Vârubov, se căsătorește cu Disl, stabilindu-se la Berlin. Locuința veche rămâne lui Vârubov, care s-a ales și cu funcția de secretar impresar al Mariei Ciobotari, dar va continua viața în petreceri și dezmăți. Nu pot să-l învinuiesc cu nimic pe Sașa. Vă rog să-l lăsați în pace. El m-a ajutat foarte mult. La 15 mai 1940, Maria Ciobotari, primadona operei din Dresden și Berlin, e invitată să cânte la Opera din București. Azi, la orele 20, va avea loc spectacolul Traviata de Giuseppe Verdi. În rolul Violetei evoluează excepționala cântăreață a contemporanietății, compatriota noastră, Maria Ciobotari. Violeta, Cio-Cio-san, interpretate de Maria Ciobotari, au rămas în memoria bucureștenilor. În seara aceea, pentru prima dată, Maria a cântat și în fața mamei, care se stabilise la București, împreună cu sora mai mare, Parascovia. La 1 iulie 1941 se naște Peter, un copil care trebuia să o însoțească și la teatru și la filmări, pentru a fi alături de maică-sa. În luna mai 1942, Maria Ciobotari revine la București. Azi dimineață a sosit în capitală, venind de la Florența, doamna Maria Ciobotari, compatriota noastră și marea cântăreață de la opera din Berlin și Dresden. Domnia sa este invitata a Operei Regale Române și va cânta miercuri seara în Boema, vineri seara în Traviata, iar duminică seară în Butterfly. Alături de Maria Ciobotari s-au bucurat de succes și maestrii operei române: Spătaru, Guțeanu, Arnăutu, Ștefănescu. Pentru meritele sale excepționale, doamnei Maria Ciobotari îi se conferă înalta distincție Coroana României în gradul de comandor. Am mai cântat cândva la București, în 1922. Eram o copilă de 12 ani. Corul Catedralei din Chișinău a fost invitat să cânte cu ocazia zilei încoronării regelui Ferdinand. Atunci m-am bucurat nespus de mult când am simțit că plăcusem lumii și credeam că mi se va înmâna și mie medalie regală de aur. Însă, dirijorul a găsit de cuviință să o acorde unei artiste mai în vârstă. Așa a fost să fie, dar nu m-am supărat. Copleșită de glorie pe cele mai mari scene ale lumii, Maria era întrebată adesea dacă nu uită de originea sa. Niciodată și în nicio împrejurare nu mi-a trecut prin cap să spun altceva decât că sunt româncă din Basarabia sau pur și simplu româncă. E drept că prin căsătorie am devenit germană. Germanii însă mă revindecă doar ca o cântăreață a lor
și nu ca un reprezentant etnic german, ci întotdeauna etnic român. Dacă presa italiană a scris vreodată că sunt a lor sau altă presă europeană ar scrie așa ceva, eu n-am să pornesc proces cu chestia asta, fiindcă soțul meu și toată Germania care mă cunoaște știu cărei națiuni aparțin prin sânge. Între timp, Gustav Dissel, soțul Mariei Cebotari, devine un actor popular și se îndrăgostește la filmări de o parteneră exotică. Incidentul s-a consumat repede, dar pentru Maria a fost o încercare, chiar dacă se comporta de parcă nu se întâmplase nimic. Nu mult după aceasta, Gustav Dissel suferă un atac de apoplexie. Neputincios pentru scenă și film, Maria îl încurajează să picteze, pozându-i cu răbdare. În octombrie 1946 se naște al doilea fiu, Friedrich, dezmerdat în familie, Fritz. Bucuria nașterii fiului a înviorat atmosfera din casa Dissel-Cebotari. În 1947, familia lor trece de la Salzburg la Viena. Cumpără o casă pe strada Weimarer Straße 65. Aici se aciuiază și contele Vârubov, știind că Maria nu-l va da afară. În același an, Maria Cebotari devine primadona operei de stat din Viena. Cariera vieneză, Maria Cebotari a început-o cu Salomea de Richard Strauss. Compozitorul a numit-o Salomea ideală. La Viena aveam câte 4-5 spectacole pe săptămână. Jucam la Volksopera și la Theater an der Wien. Timp de un an, în afară de alte spectacole, numai în Voievodul Țiganilor de Johann Strauss am evoluat de 28 de ori. Man ist aus dem Nichts gekommen, faktisch, ja. Cântăreața de operă Maria Cebotari câștigase deja rezonanță europeană. Alături de cântăreți remarcabili ai timpului, evoluează la Londra, Viena, Paris, Praga, Riga, Roma, Milano, Copenhaga, Firenze, Stockholm, Bruxelles, Amsterdam, Geneva, Zürich. Frau Alsen. Erste Schokolade. Ja, das ist Cebotari. Erste eben Aufnahme in Oxford Street. Oxford Street, ja, der Doppeldecker. Ljubović. Cebotari. Und Covent Garden. Cebotari. În seara zilei de 19 martie 1948, familia Dissel-Cebotari aveau de sărbătorit două evenimente. Evoluarea Mariei în rolul Paminei din spectacolul Flautul fermecat de Mozart și premiera filmului Procesul, regizat de Wilhelm Pabst, unde juca Gustav Dissel. La o bucată de noapte, Dissel suferă un alt atac de apoplexie, care este fatal. În ziua funeraliilor, seara, Maria iese pe scenă. Avea spectacol. Il maestro Vincenzo Bellini è morto.
Între timp, Maria Cebotari simte niște dureri fizice. Ele devin tot mai frecvente. Ea însă se temea să părăsească scena, fiind convinsă că numai asta o ține în viață. Turneile Mariei în străinătate, filmările pe platou erau atât de frecvente încât colegii au poreclit-o cântăreața zburătoare. Deci, în seara zilei de 15 aprilie 1931, debutul Mariei Cebotari pe scena operei din Dresden în rolul Mimi din Boema de Giacomo Puccini s-a transformat într-un adevărat triumf. Maria Cebotari, o frumusețe cu totul deosebită. Vocea ei, ținuta scenică, nouă asemănare, o nouă stea a apărut pe firmamentul operei mondiale. Acel 15 aprilie 1931 este pentru mine de neuitat. În acea seară a început adevărata mea viață. Știam cât de exigent este spectatorul din Dresden și am fost cuprinsă de un sentiment de mândrie că am reușit să-l cuceresc. Aveam senzația că trăiesc un vis fericit. Trezindu-mă, repetam într-una: acum ești celebră. Dar încă 3 ani am făcut cu regularitate naveta Dresden-Berlin pentru a-mi continua studiile de canto. În august același an, Maria Cebotari debutează la Festivalul Internațional de Muzică de la Salzburg, baștina genialului Wolfgang Amadeus Mozart. Tânăra solistă concurează cu interpreți consacrați din Italia, Germania, Ungaria. Presa austriacă a numit-o bijuteria festivalului. La festivalul din Salzburg, Maria Cebotari apare și în 1938, deja vedetă europeană. A culminat și la edițiile din 45, 46, 47. În 1948, artista Maria Cebotari și-a luat rămas bun de la festivalul din Salzburg pentru totdeauna. În 1932, Maria Cebotari cucerește spectatorii berlinezi. Berlinul muzical are în prezent o nouă favorită, Maria Cebotari. Spectacolele ei se bucură de un succes fantastic. În fiecare seară, la orice spectacol, sala îi scandează numele.
La numai 24 de ani, Mariei Cebotari îi se conferă cel mai înalt titlu onorific existent în Germania și Austria de atunci, de Kammersängerin. Herbert von Karajan, Bruno Walter, Richard Strauss, Fritz Busch, Arturo Toscanini, Clemens Krauss, Karl Böhm, Wilhelm Furtwängler, sub bagheta cărora a cântat Maria Cebotari, erau spuma unui secol întreg de muzică. Lucram la spectacolul Femeia tăcută. Richard Strauss a insistat ca în rolul titular să fie Maria Cebotari. În vara aceea era o arșiță insuportabilă. Repetițiile se făceau într-o sală unde te sufocai de căldură. Strauss nu suporta temperaturi înalte, deși era neobosit. Cebotari însă putea exersa 10-15 ore în șir. Libretul îi aparținea lui Stefan Zweig, cunoscutul scriitor austriac de origine evreiască. Înainte de premieră, 24 iunie 1935, cenzura s-a pronunțat împotrivă, sugerând să fie scos de pe afiș numele Zweig. Strauss și Maria Cebotari au intervenit, insistând ca spectacolul să fie jucat. Între Maria Cebotari și Richard Strauss se leagă o mare prietenie. Invitarea Mariei Cebotari la filmul Fata în alb, în regia lui Victor Jansson, este salutabilă. Dumneei, vedetă de primă mărime a operei germane, nu este o cântăreață care posedă doar o voce fermecătoare, ci mult mai mult. Este o personalitate. Nu putem trece cu vederea farmecul actriței, fascinația ei firească. Acțiunea filmului Fata în alb se desfășoară în Rusia de până la primul război mondial. O joc pe Daniela, o fată înzestrată cu o voce superbă și care visează să devină cântăreață. Pe lângă aptitudini vocale, rolul acesta mai impune și exigențe actoricești. Și, desigur, am cântat în film una din piesele tari din repertoriul meu, Nachtengal, Solovei de Aleabiev. După ce refuzase mai multe oferte cinematografice, Maria Cebotari va afirma: Îmi iubesc foarte mult profesia. Iubesc opera mai mult decât orice. Și filmul mă interesează, fără îndoială. Mă bucur când fac un rol reușit, dar nu aceasta este profesia mea principală. Ettore, per carità, adesso no. Dar Maria Cebotari acceptă totuși oferta regizorului italian Carmine Gallone de a se filma în solo per te alături de tenorul Beniamino Gigli. Mai târziu, Gigli va scrie: a fost una din cele mai frumoase voci pe care le-am cunoscut vreodată. Sembrerò certamente sciocca, Ettore. Non arrabbiarti. Ti prego, lascia che io mi liberi da quel contratto. Io non posso cantare quell'opera. Forse a tuo marito non farà piacere apprendere che io sono il padre di suo figlio. Ma
Tu lo sapevi. Già da allora tu lo sapevi. Ettore, aiutami tu. Io non ne posso più. Voglio tornare a casa con te, con Mario. Io non l'ho ucciso. Ma allora perché non torni a casa? Piccolo mio, bisogna che resti ancora un po'. Sai, qui mi vogliono tutti tanto bene. Ma anche qui ci siamo noi che ti vogliamo tanto bene. Torna a casa, mammina. Pripășită de pe meleagurile Basarabiei, Maria Cebotari apare alături de cel mai mare tenor al lumii, în impresionanta dramă Cântec de leagăn. Succesul acestui film îl face pe Gallone să păstreze cuplul Gili Cebotari și pentru noul său film, Giuseppe Verdi. Brava, brava. Non sono mica un vescovo, eh? Siete, maestro, anche più di un papa. Siete un dio. Stasera ho cantato per voi. La vostra musica è come se vi pregassi in ginocchio. Fortuna che Mariani è giù che dirige non può ascoltarvi perché potreste ingelosirlo. Ho più di 56 anni, mica vecchio. Oh. Voi siete, maestro, eternamente giovane. Avete debuttato in una mia opera, mi pare, no? Nell'Ernani. Mi ha portato fortuna. E ora spero di non cantare altre opere che quelle di Giuseppe Verdi. Maria Cebotari, în rolul cântăreței Teresina Stolz, una dintre cele 3 mari iubiri ale lui Verdi, este foarte convingătoare, mai ales în fragmentele din opera Aida, unde duetul cu Gile e fără asemănare. În 1939, Gallone filmează la Roma, în studiourile Cinecittà, filmul Visul doamnei Butterfly, cu Maria Cebotari în rolul principal. Lucrarea a fost considerată un mare eveniment artistic. Wann wirst du denn schon reisen? In ein paar Tagen. Und wie lange musst du drüben bleiben? 3 Jahre. 3 Jahre. Anni, ich bekomme ein Kind. Was? Der Arzt hat es mir soeben gesagt. Und da freust du dich so? Gibt es denn etwas Schöneres, als ein Kind zu haben von dem Mann, den man liebt? Was ist, und wenn dann gekommen, was sagt, ja, dann rufet Butterfly, mein Weibchen, mag wohl zuerst sich sagen, denn ich halt mich verborgen, nicht nur zum Scherze, damit ich nicht Carmine Gallone o invită pe Maria Cebotari și în rolul principal la filmul Melodii Eterne, creat pe baza operei Traviata de Verdi. Auch wenn man immer wieder daran zweifelt.
Gastone, è così. Onori, soddisfazione, ricchezza. În Maria Malibran, turnat la Roma, în regia lui Guido Brignone, Maria Cebotari întruchipează celebra cântăreață Maria Garcia, care moare pe scenă la numai 28 de ani, în plină glorie. Maria Cebotari, inconștient, joacă pe ecran propriul destin. È inutile. Non riesco a trovare lo sviluppo di questa frase. Non abbiamo più nulla. No, qualcosa è rimasto. La tua voce. La tua voce vale più dell'oro, lo sai bene. E se tu tornassi a cantare? A cantare? E la tua gelosia? Non sono mai stato geloso della tua voce. Perché ti fa comodo. Dovrei cantare per mantenere i tuoi vizi. Non mi fraintendere. Io non toccherei più una carta. Poi sono sicuro che tornare al teatro ti farebbe molto piacere. So quello che hai sofferto quando hai dovuto abbandonare il palcoscenico. Basta, non aggiungere altro. Hai ragione tu. Non dovevo diventare tua moglie senza amarti. Sta bene. Tu mi hai riscattato dalla disperazione, io ti riscatterò dalla vergogna. Ma se cantate come un angelo. Siete un bel demonio. Maestro, io voglio cantare. Lo credo io, con codesta voce. Davvero mi aiuterete? Parola di Rossini. Ah, come sono felice. Cara Maria, e con chi siete a Parigi? Con la mia cameriera. Allora, quando debutterò, maestro? Calma, come correte? Presto, mi raccomando. Sì, presto, ma un presto relativo. Venite, Maria, andiamo di là nel mio studio. No, non posso, maestro. Ho bisogno di essere sola. Sola con la mia gioia, con la mia riconoscenza per voi. Maestro, siamo due sperduti senza un nido. Ho una tale nostalgia di un po' di quiete. Ma perché, Maria? Un giorno forse. Chissà. Sono stanca morta. E dover peregrinare di nuovo. Sì, ma insieme. Per sempre. Per sempre, Maria. La 15 iunie 1942 începe turnarea la Roma a unui film românesc, Odessa în flăcări. În acest film am un rol foarte frumos, al unei cântărețe care în preajma invaziei bolșevice în Basarabia este părăsită de soțul ei care fuge la București. Eu rămân singură ca să-mi caut copilul care mi-a fost luat și dus într-un lagăr de concentrare bolșevic. Așa ajung să cânt la teatrul din Odessa, numai pentru a descoperi urma copilului meu. Intrarea trupelor române în Odessa mă surprinde pe scenă. Dico che non ero nato per la politica, ecco tutto. E voi aspettate così tranquillamente la vostra fine? E che me ne importa? Tutto mi è andato a rovescio. Sergio, per carità. Io ho avuto fiducia in voi. Non potete abbandonarmi. Senza di voi non avrei più nessuna speranza. Ascoltatemi, i romeni sono vicini, più vicini forse di quello che non si creda. Noi potremo raggiungerli facilmente. Volete fuggire con noi? Salviamoci insieme. Salviamo Nico. Io sarò per voi quello che vorrete. Per sempre. Sì, per sempre. În toamna lui 42, filmul Odessa în flăcări obține medalia de aur la Bienala de la Veneția. Regizorul majorității filmelor cu Maria Cebotari, Carmine Gallone, un mare admirator al ei, va scrie mai târziu:
Maria era pătrunsă de spiritul sacrificiului eroic, de ardoarea creatoare și de permanente căutări. Filmele ei au făcut ocolul lumii. Este una din celebrele cântărețe de operă care au devenit celebre pe ecran și una din puținele actrițe de cinema capabile să interpreteze în diferite limbi. Filmele se realizează în varianta germană, italiană, română. Vocile partenerilor sunt dublate în diferite limbi. Numai Maria Cebotari rămâne în toate variantele. Are un simț al limbilor foarte dezvoltat și este de un talent extraordinar. S-au scurs aproape 2 decenii de când, dintr-un târg de provincie, și-a luat zborul un suflet plin de har și neastâmpăr. S-a întâmplat ca traiectoria ei artistică să se împletească cu cea mai dramatică rătăcire a țării care a primit-o. Se părea că arta nu mai are nicio putere asupra degradării umane. Hier bringen wir ganz neue Gedanken von vornherein schon bei. Dann nehmen wir sie sofort in die Partei oder in die Arbeitsfront, in das A oder in das S, in das NSKK und so weiter. Und sie werden nicht mehr frei ihr ganzes Leben. Man kann stolz sein, auf diese neue deutsche Jugend zu sehen. Vor uns liegt Deutschland, in uns marschiert Deutschland. Hartwig Ruppstahl, meine Jugend. Ich muss sagen, nicht jeder Mensch ist verantwortlich. Nicht ein Wille und damit immer die anderen zu gehorchen haben. Deutsche Jungs und deutsche Mädchen. Eins gehorsam ist und stets nicht auf. Mutig zu sein. Vocea ei, ca un înger, se zbătea deasupra unei Europe în derivă, inundată de ură, sânge și lacrimi. Dar Maria Cebotari a cântat. Sute de spectacole, concerte, filme, pe cele mai mari scene ale lumii. Atunci când totul era sub semnul distrugerii, Maria Cebotari a creat. Datoria unui artist în pofida oricărui timp.
Este fantastic. Cum această fetiță, deci, de la noi, din Basarabia, cucerește toată lumea. O țărâncuță. Hai, aș face un joc de cuvinte, o cibotoreasă. Cuceреște toată lumea. Понимаете, как говорится, родина ее, вот Молдавия, она, по-моему, еще не отдала ей должное. Потому что это, ну, это интернациональная класса звезда. И в Молдавии, ну, еще таких певиц не рождала после нее. Вот, это удивительно, что вот в совершенно бедной семье, абсолютно, как говорится, ну, не имеющей ничего с музыкой, вот вырос такой удивительный, так сказать, человек. Ich habe auf der heutigen Pressekonferenz erfahren, dass Maria Cibotaris Name in Moldawien total oder fast unbekannt ist. Und zwar aus dem Grund, weil sie angeblich mit Nazi-Deutschland zusammengearbeitet hat. Meine erste Begegnung mit Maria Cibotari war im zarten Alter von 4 Jahren, als ich sie das erste Mal im Radio hörte in einer Gedenksendung. Da hat sie mir dann immer die Freikarten geschenkt und die sollte ich mir immer am Bühneneingang abholen. Da habe ich dann jede Vorstellung gesehen und in allen Opern eigentlich. Die ganzen Jahre, 11 Jahre waren das. Darunter hier eine alte Wiener Petit Poin Stickereitasche aus ihrem persönlichen Besitz. Eine kleine Handtasche. Maria Cibotari liebte sehr, trug man nicht an einem Bügel, sondern ganz raffiniert. Der Fächer der Carmen von, ich glaube, 1939, ist auch im Besitz von Frau Eva Hingot. Tonarchiv. Leider gibt es von Maria Cibotari gegenwärtig. Ich habe eine Auswahl meiner Sammlung mitgebracht und möchte einige Worte dazu sagen. Die nette Anekdote, wie Maria Cibotari zu dem damaligen Zeitpunkt schwanger war, als die Aufnahmen gemacht wurden und einen Heißhunger auf grüne Äpfel hatte. Und als sie noch nicht dran war während der Aufnahmen, biss sie recht herzhaft in diesen Apfel hinein, dass der Dirigent dann abklopfte und sagte, also meine Herren, wir müssen erst mal eine Pause machen. Frau Cibotari muss erst einen Apfel. Wir blieben immer in Verbindung, bis sie starb. Sie hat mir noch aus der Klinik geschrieben, wo sie operiert wurde, hat immer Hoffnung gehabt, hat an ein Sterben überhaupt nicht gedacht. Sie war ein, wie soll man sagen, ein warmherziger und lebenslustiger Mensch. Und so habe ich sie immer erlebt. Und dann ist diese wundervolle Frau mit diesem wundervoll klingenden Sängernamen Cibotari, Maria Cibotari, nahezu 14 Jahre, eigentlich ein Drittel ihres Lebens in diesem Hause, in diesem Theater, in dieser Oper geblieben. Wir haben in Dresden viele hervorragende Sängerinnen, Sopranistinnen in den folgenden Jahren gehabt. Aber eine solche Sängerin wie Maria Cibotari, eine solche Nachtigall, ist uns nie wieder zugeflogen. Eine der von mir geliebtesten und großartigsten Sängerinnen. Ich habe sie Gott sei Dank noch gekannt und habe mit ihr viele Vorstellungen gemacht. Da danke ich dem lieben Gott dafür. Das war ein Geschenk. Ich habe nie eine Salome gehört mit besserem Deutsch als das von Cibotari in Berlin. Und diese Rolle ist für sie geschrieben und nirgendwo in der Welt kann diese Rolle gesungen werden, außer von einer Koloratursängerin. Sie war eine lyrische. Этот лиризм потрясающий, который есть в ее голосе, он западает к вам в сердце уже на всю жизнь. Sie war also einer der geliebtesten und geschätztesten Künstler, die Wien jemals hatte. Also sie ist bei allen, auf die es ankommt, also die entscheidenden Leute, vollkommen unvergessen. Вы понимаете, мне кажется, только 2 певицы в 20 веке обладали вот этим качеством. Вот если у Cibotari это вот такая трепетная, лирическая, западающая в душу интонация, у Каллас другое. У Каллас это драматизм, нервическое начало, sильное, expresiune начало. Там другое. Maria Cibotari a fost aceea care a reușit să se impună pe plan mondial
fiind o interpretă a lui Richard Strauss, a lui Wagner, a lui Puccini de prim rang, pe care absolut toate teatrele din lume o recunoșteau ca o vedetă de stil internațional. A fost o personalitate născută pentru scenă. Am încercat să scriu o carte și am scris-o din ceea ce cunoscusem. Dar abia acum îmi dau seama că fenomenul Maria Ciobotare este foarte puțin studiat și că mai avem încă mult de făcut ca să cunoaștem cu adevărat viața și activitatea uneia din cele mai mari personalități naționale din veacul ce s-a scurs, Maria Ciobotare. How do you feel being son of such well-known singer? I feel unworthy because I have not made this sort of career. Both, I think my mother must have been a perfectionist in her singing in order to achieve what she did. So I am aware of perfectionism, but I find it very difficult to live up to myself. I make do. What kind of feelings do you try here in Moldova? Well, I am overwhelmed by the kindness of the people who have brought me here and all the other wonderfully kind people that I have met. I feel the warmth that I think must have also been in Maria's heart to win so many hearts coming to me. It's wonderful to walk into this garden that I know she walked into. It's wonderful to see where the house stood. But there is something special walking into the church where she first sang. I'm proud for her, but not proud for me. Sunt mândru de ea, dar nu de mine. I'm just a doctor. Eu sunt doar un medic. Good profession. Yes, it is. It's a very warm feeling, you know, to see the roots from where she came. And as I have said before, I think to meet the people above all is very important to me, and to see how welcome I've been made. This is where her characteristics came from, of course. The warmth that she exuded, and so many people loved her for it, comes from Moldova, now I know. I remember being on stage and during the rehearsals, and that I enjoyed that very much. Towards the end, I remember when she was very ill, when she was in hospital, I remember visiting her and I went by myself on the tramways in Vienna to go and visit her, and nobody else knew about it, and they sent out an alarm signal because I had gone missing, and they found me with my mother in the hospital. I remember that, and I remember when she came back the last few days, just before she died, and it was very sad, of course, but I was still very young, you know, less than 8 years old. La sfârșitul anului 1948, boala Mariei Ciobotare progresează. Medicii propun să fie operată. Ea refuză categoric. În schimb, acceptă rolul Laurei în opereta Studentul cercetor de Carl Miliocher și se produce în clipul Habanera din Carmen de Bizet, pregătit pentru viitorul turneu în America.
Premiera Studentului Cerșetor are loc la 27 martie 1949 și de data aceasta publicul și presa au găsit cele mai elogioase calificative. La 31 martie, la sfârșitul spectacolului, Maria Ciobotari se prăbușește în culise. Zborul acestei păsări zbuciumate se frânge. Scrisoarea aceasta urmează a fi deschisă numai în cazul dacă se va întâmpla ceva cu mine. 4 aprilie 1949. Ultimele mele dorințe. Teta, Fräulein Catarius, să rămână cu copiii atâta timp cât vor avea ei nevoie. Dar lucrul acesta trebuie să-l hotărască numai dânsii. Aș vrea să-l rog pe doctorul Friedrich Springer, în calitate de tutore, să ia în grija dumisale educația copiilor, bineînțeles în măsura în care îi vor permite mijloacele materiale. Cu părere de rău, mai am de plătit administrației Teatrului de Stat o datorie de circa 7.000 de șilingi. Aș dori să-l ajut și pe Sasha Vârubov, dar din păcate nu pot face nimic. În situația în care mă aflu, nu-i pot lăsa nimic nici mamei și nici surorii mele. Se înțelege de la sine că tot ceea ce rămâne le aparține copiilor mei. Sper că va fi plătită polița de asigurare și suma respectivă le va reveni tot copiilor. Știu că în cavoul familiei Diesel mai poate fi înmormântată o persoană. Cred că îmi voi găsi acolo locul. În timpul operației, medicii au constatat cancer. La 9 iunie 1949, după o lungă și groaznică agonie, Maria Ciobotari se stinge din viață la vârsta de numai 39 de ani. Corpul neînsuflețit al Mariei Ciobotari, purtat pe umeri, a făcut înconjurul Teatrului de Operă de la Viena. Șuvoaie de oameni au condus-o până la cimitirul Döbling, unde alături de soțul ei, Gustav Diesel, își duce somnul de veci.
nun aus? Für mich gibt es nichts mehr. Du kleiner Herrgott, du Herrgott meines Lebens. Adio, Butterfly. Tu, care înstrăinată de ai tăi, ai știut să rămâi demnă într-o epocă de dureroase privațiuni și prăbușiri. Testamentul n-a fost semnat și feciorii Mariei Cebotarii, Peter de 8 ani și Fritz de 3 ani, având mai mulți pretendenți la înfierea lor, au devenit obiectul unui diferend care a durat mai mulți ani. Nici lui Vârubov, nici lui Fräulein Catarius și nici doctorului Springer nu li s-a încredințat înfierea celor doi copii. Tribunalul a numit un alt tutore, familia Kersen, muzicieni englezi, prieteni de Mariei Cebotarii. Fräulein Catarius, lipsită de ființele dragi Peter și Fritz, se aruncă în Dunăre. A fost înmormântată în același cavou cu Maria Cebotarii și Gustav Disler, la cimitirul Döbling din Viena. Torna a casa, mammina. È molto bello il posto dove sei? Sì, cara, bellissimo. Si vede il mare, si vedono le montagne e poi è pieno di giardini fioriti, sai? La mattina mi sveglia il sole. Lo sai cosa fa il sole? Viene a illuminarmi la punta del naso e mi fa sternutire. C'è molta gente lì dove sei? Sì, purtroppo moltissima. Ma io non parlo mai con nessuno. Sono quasi sempre sola, capisci? E che cosa fai, mammina, quando sei sola sola? Canti forse? No, qui non si canta mai. Oh, mamma, ti prego, cantami qualche cosa. Ora non posso. Solo pochino pochino. È tanto tempo che non ti ho sentita cantare. Sorridi alla tua mamma sempre più.
Liebe